Hei, salutare la un nou vlog, eu sunt Ionuț, astăzi ne jucăm Internet Cafe Simulator de telefon. Uite, aici am sălcat un calculator, că cineva se uita la niște X. Da, n-are voie. La mine la magazin n-are voie. Voleu, și cum văd astea, așa, bun. Ce mai face și mai trâncăriți, cum zic eu. Bine, nu mai am zis timp. Nu mai am zis, dar așa îmi place mie să zic. Când Ce, mă? Am pus bine! Ce? Gata, bă, am mers. Scaunul nu-i prea bine pus. Știi asta. Aici intră banii la Greuceanus, că avem păcănele. Ce, bă? Nu merge. Oleu. Ce-are? Bine, așa. Astăzi vreau să strâng bani să cumpăr un PS și o consolă PS și un televizor. Că doar astea contează la un PS. Uitați-mi băta. Țin și eu pe jos. Nu-i prea bine. Băjetule! Băjetule! Care, bă, băjeților? Îmi zice și mie ce are. Când stric calculator, stric tot. Cred că nu-i locul lui. Nu? Da, acum nu mai am nici calculatorul. Stricăm tot. Facem nou plan, nou set. Am mai stricat unul înainte de videoclipul ăsta, că tot la fel se întâmplă să... Da. Și adică nu-i prea frumos timp astea, să se uite ce alea. Nu voie! Înțelegeți? N-au voie. Bine, la alții poate, dar la mine niciodată n-are voie. Nici în veci. Câteodată mai pus și ei să se uite. Mă uit și eu cu ei. Veri tu luna mătii. Da. Unii băta că-l... Dă-mi coa băta. Tu în gură. Unde? Dumne. Păcatul mătii. Da. Mai trebuie mie acum să-mi furi ceva. Da. Tu-l în gură. Nu furat asta, tu-l în gură. El repede și-mi fură tot. Păi, lei. Ați văzut cum le dau cu băta în cap? A, da, și ca să nu mă supăr și eu pe voi, și eu pun pe Tatiana pe voi, așa, da, și voi acolo un lăicuț. Și știți cu ce rimează, adică nu mai spun lăicuț. Da, nu mai zicem lăicuț de acum. Da.
Facem un videoclip foarte scurt, de vreo 7 minute. Și, na, 7 minute, dar cred că o să fie 3 ore. Nu pot să pun o imprimantă jos. Ei, ce tare. Un pic mai deranjant. Dar căpușa asta la un Counter-Strike cred că cade tot. Las că rezolvăm acum problema. Nu mai facem videoclipul ăsta în seta. Hai mă, dați voi bani aici. Ăsta a fost videoclipul. Dacă mai vreți videoclipul de chestie cu internet cafe, dați like. Pa, pa! Pa, pa!